Doamnelor, domnilor, bună seara! Bun regăsit la o nouă ediție emisiunii Mix Actual. Sunt Onelia Pescaru și am doi oaspeți în această seară în studioul Mix TV. Sunt reprezentanții tinerilor liberali brașoveni. Umăr la umăr îi avem așadar pe președintele și președintele executiv ai Tineretului Național Liberal Brașov, respectiv Ionuț Drăguțu și Alexandru Rareș Crețu. Bună seara! Bună seara și bine v-am găsit! Bună seara, bine v-am găsit! Umăr la umăr astăzi și înțeleg că și prieteni, dar nu întotdeauna ați fost așa, când cu perioada de dinainte de fuziune, erați puțin adversari, nu? Sau n-ați fost niciodată adversari? Sigur că da, am fost adversari încă de... De mici. Să zic așa, am fost liderii celor două formațiuni. Deci atât, Ionuț în Partidul Național Liberal, Alex eu, PNL, da. Alexandru în vechiul PDL. Ați și luptat în niște campanii, înseamnă? Am luptat, într-adevăr, pentru că se intersectau zonele noastre de care ne ocupam, dar nu am avut clinciuri prea urâte și iată că astăzi am ajuns să lucrăm împreună, să formăm o echipă bună și mă bucur de o colaborare și de umărul lui alături de umărul meu. Cum este să lucrezi cu fostul adversar? Adversarea spune totuși că este un pic cam mult spus. Da, a fost o competiție, a fost o concurență, dar a fost una totuși frumoasă. Întâmplarea face că eu sunt din Cristian, el este din Râșnov. Am fost cumva spunea că și, zonele exact, cumva erau... Eram aproape. Deci ceea ce v-a separat, dacă v-a separat cândva, contează mai puțin decât ceea ce vă unește astăzi, să înțeleg. Da, mie îmi place să cred că nu doar noi doi, ci întreaga echipă de la Tineret acum este o echipă care, în primul rând, este o echipă prietenă. Mm-hmm. O echipă a concordiei, așa să fie, să descoperiți voi focul astăzi sau o nouă rețetă de politică? De... Dacă ne dorim altceva, ar trebui să și facem asta, da. Cum e cu descoperirea focului? Da, am încercat să nu descoperim focul, am încercat să descoperim prietenia în primul rând, pentru că cel mai important este când pornești la un drum, să pleci cu prieteni, cu colegi adevărați, pentru a putea ajunge la rezultate cât mai bune. La rezultate bune și frumoase. Numai că politica pare a fi un câmp de bătălie și pare a fi chiar locul în care adversitățile sunt cele mai mari și chiar acum două zile aici, în studioul acesta, fostul președinte al liberalilor spunea că politica este zona în care te alegi cu prieteni falși și dușmani adevărați și că prieteniile sunt efemere, în schimb dușmaniile sunt zdravene și țin foarte mult. Da, este adevărat, dar... Voi sunteți mici încă. Dar numai apănânce această competiție între noi și rivalitate duce poate la descoperirea unor lideri adevărați și a atrage echipa după ei și a obține rezultate. Deci ce nu te omoară, te face mai puternic, exact. Și voi sunteți puternici, gata, da? Exact, sigur că da. Așa că v-ați regăsit, cum spuneam, umăr la umăr în niște proiecte frumoase. Acum se spune că tinerii preiau năravurile liderilor, voi amândoi ați crescut la umbra unor lideri, că nimeni nu răsare așa din pământ, din iarbă verde. Da, dacă scapi, înseamnă că ai fost bun, nu? Sigur că da. Pot să zic că sunt mândru că am făcut parte încă din 2004 din echipa domnului Adrian Veștea, care la vremea respectivă pleca la drum ca primar al orașului Râșnov. Era deja primar Adrian Veștea. Atunci a fost și foarte tânăr primul mandat. Și un tânăr care ne-a inspirat și nouă încredere și ne-a făcut să-l urmăm. Suntem și astăzi alături de el, el în calitate de președinte de Consiliul Județean și ne motivează și mai mult să fim alături de dânsul și să muncim. Da, este exemplul că se poate și că un tânăr poate ajunge destul de repede la reușită dacă are și puțin noroc, dar și calitățile... Cu multă seriozitate și muncă, eu zic că putem ajunge undeva bine și să reprezentăm cetățenii cât mai bine. Se spune că la umbra marilor arbori nu crește nimic. Cum ați scăpat? Depinde cum privim lucrurile. Eu cred că dacă avem la bază niște principii și niște valori sănătoase, ne putem dezvolta armonios. Creșteți. Da, și putem crește. Noi am făcut-o și am luat-o. Deci ați fost lăsat să creșteți, nu? Da, după cum se vede, da. Regula. În echipa lui George Scripcaru sau unde a pornit Alexandru Crețu? Acolo am pornit, în echipa lui George Scripcaru. Am fost prima dată, am activat în cadrul organizației de studenți, după aceea în cadrul organizației de tineret, după aceea la Cristian, acolo unde sunt și președinte.
Deci, deși aveți în jur de 30 de ani, aveți deja niște ani buni de politică. Da, putem spune că na, din 2004 sunt totuși ceva ani, am parcurs ceva etape, am avut inclusiv un mandat de consilier local în orașul Râșnov, iar acum mă bucur că sunt în echipa domnului Adrian Veștea ca și consilier județean. Deci în Liga Mare deja, am trecut într-o altă etapă și sper să reprezentăm atât tineretul cât și cetățenii cu multă încredere. Mai ales cetățenii, da. Dar și cetățenii tineri, pentru că este și aici o luptă și o provocare mare. Este o luptă pentru că foarte mulți tineri sunt dezamăgiți și nu mai au încredere în clasa politică, iar noi trebuie să facem lucrul ăsta, să demontăm acest... Și să-i aduceți alături de voi și să-i aduceți la urne, nu prea votează tinerii. E dovedit. Este drept, nu prea votează tinerii, dar probabil că aceasta ar trebui să fie ținta noastră. Ar trebui să le dovedim celor tineri că noi, cei tineri, nu avem doar pretenția de a fi altfel, ci prin proiecte și prin ceea ce facem, prin activitățile noastre, să le arătăm că suntem cumva și că altfel. Sunteți un pic altfel. Da, înainte de a povesti de campanie și de ce ați făcut voi frumos acolo, avem și niște imagini pe care aș vrea să le văd eu. Clipulețul vostru, de fapt, care înțeleg că a avut succes, a fost difuzat și la nivel național, deci un clip simbol pentru ceea ce au vrut să fie tinerii liberali în această campanie. Am încercat să fim cât mai profesioniști și să... demonstrăm că tineretul chiar poate și poate să ducă o campanie alături de seniori și să nu lucreze neapărat din umbră. Deci profesioniști, pentru că frumoși erați oricum, să vedem clipul. Da, deci frumoasa echipă care a spus Brașov înainte, România înainte și echipa care a propulsat-o și pe Mara Mare și în Parlament, e cel mai tânăr parlamentar, Mara. Este cel mai tânăr parlamentar, iar noi ne mândrim cu ea și suntem siguri că va demonstra că are capacitățile și meritul de a fi acolo și va reprezenta oamenii pe deplin. Cum ați colaborat în campanie? Nu este, apropo de năravurile lumești, de invidii, de orgolii, de competiție, nu este greu să susții pe unul atât de tânăr? Nu e o mică frustrare? De ce ăla și nu celălalt? Noi avem, uite, mai mulți ani în politică și nu suntem candidați? Depinde cum privești lucrurile. În primul rând, noi ne-am bucurat că putem avea un membru și un reprezentant al nostru, al tineretului, acolo în Parlament. Și după cum spuneam, dacă suntem o echipă, ar trebui să ne comportăm ca atare și să ne susținem reciproc. Și să nu fie invidii și adversități, chiar în propria echipă. Deci ați muncit, așa cum reiese din aceste imagini. Voi sunteți cei care, de fapt, ați bătut străzile, iată, imagini foarte, foarte frumoase, ați vorbit cu oamenii, ați lipit afișe și nu era întotdeauna vremea așa frumoasă cum se vede în unele dintre fotografiile voastre. Iată, aici aveți un colaj cu foarte multe chipuri din această echipă în fiecare localitate. Sigur, aveți... exact cum se vede după fotografii, am lucrat numai în echipă, iar Mara este din echipa noastră, nu a contat vârsta ei, a contat că noi putem avea un reprezentant al tinerilor și chiar ne-a impulsionat să muncim cât mai mult, să ne dăm tot interesul și să fim alături de ea, pentru că nici an nu a trecut prin momente prea ușoare. Da, mă gândesc că nu e foarte, foarte ușor și fată și atât de tânără și cu acel start răutăcios, fata lui tata, că nimeni nu scapă, ceva ți se găsește. Tot timpul dacă ai șapcă, de ce ai șapcă, dacă n-ai, de ce nu ai și dacă o ai, de ce-i pe stânga sau pe dreapta, cozorocul.
Asta este chiar Alex. Da, este o acțiune de la Cristian pe Albia Pârâului Ghimbășel. A fost o acțiune civică, am făcut curat pe... Da, cred că mai mult decât poza, da? Deci a fost, da, da. A fost cu efort. Iată, aici sunteți cu niște saci. Aici este o acțiune din Râșnov, de ecologizare. Da. Deci, grea campania. Grea... Pentru faptul că s-a făcut foarte frig. Cred că mai grea, cred că mai grea a fost la final decât în timpul campaniei. A fost greu rezultatul? Mai greu a fost de primit rezultatul. Noi, având în vedere că am pornit încă din toamnă cu o echipă puternică, cu o nouă construcție, nu ni s-a părut grea campanie, pentru că am fost campania, pentru că am fost împreună, am fost uniți și ne-am îndeplinit toate misiunile pe care au fost alocate tinerilor. Nu pot să zic că a fost o campanie. Și atunci grea. Supărarea, ce rezultatul faceți cu supărarea? Unde o direcționați? Nu putem decât să ne gândim să îmbunătățim echipa, să o mărim, să aducem tineri. Da, da, când ești calitate. În opoziție, nu dau năvală. Dau năvală chiar și tinerii când ești la putere. Cred totuși că cel mai bun moment de întregirea echipei și de a atrage membrii de calitate este în perioada de opoziție, pentru că atunci descoperi într-adevăr oameni care vor să implice, fără să ceară ceva, vor să construiască neavând foloase imediate și spectaculoase. Cum toată lumea crede. Este foarte greu să te menții ca tânăr dacă vrei să demonstrezi că poți ajunge undeva în vârf. Sunt ani de muncă, sunt multe momente de dezamăgire. Mai muși hamul, ai vrea repede să se întâmple lucruri? De, mai bine să nu ne grăbim să urcăm scările, că la fel de repede le putem coborâ și e bine să parcurgem etapele și să vedem exact ce putem obține. Așa se face că foarte mulți renunță pe parcurs, văd că nu este exact ceea ce doreau, că politica nu e atât de spectaculoasă, că nu-ți oferă imediat pe tavă premii. Este drept, se întâmplă, nu toată lumea se regăsește în politică, tocmai de aia domeniile sunt împărțite și cred că peste tot este loc de mai bine. De ce ar intra sau de ce intră un tânăr la 18 ani în politică? Eu cred că am făcut-o din convingere. Nu-mi dau seama exact ce m-a împins la 18 ani să intru pe ușa partidului. A fost cumva și instinctual. Îmi doream să fac ceva. Îmi doream să aduc un plus și să mă implic din toate punctele de vedere. Iar politica îți oferă cumva spectrul acesta. Deci cumva se făcea o recrutare sau cum s-a întâmplat? Cum ați ajuns? Cum ai aflat de PDL? La mine e un pic și o altă poveste. Încă cumva din copilărie, dacă mă întreba cineva ce vrei să te faci, eu spuneam că vreau să mă fac președinte. Aha, de la grădiniță am vrut să fie lider, am înțeles. După aceea mi-am mai restrâns un pic aria aspirațiilor. Aria, da. Păi de ce? Președinte ești. Da, sunt. Eu mă gândeam la altfel de președinte. Deci președintele întrebat. României. Da. Da, mi se pare normal să ai obiective înalte, că ștacheta fiind foarte sus. La Ionuț, cum a fost? Da. A fost... Tot, de ce? Tot la o vârstă tot așa foarte mică? Conjuncturală. Am avut foarte mulți prieteni care s-a apucat încă de la, deci, la grupa colegială. Da. Și toți aveau tot felul de întâlniri, de petreceri și fiind deci, și la o vârstă de destul de fragedă, de încă nu plinisem 18 ani, am fost foarte deci interesant mai tare ca Alex. Să particip la acele întâlniri și m-am dus. Iar între timp am prins gustul și chiar am în general, să așa se intră în partide, departe. Nu? Și mi-am dorit să ajung și președinte. Am ajuns președinte organizației de tineret la Râșnov pe vremea respectivă și... Tot președintele României. Mi-a plăcut. Nu m-am dus chiar așa departe, că nu mă gândeam că voi face politică vreodată. Trebuie să recunosc. Aveam membrii din familie care la vremea respectivă erau în politică. Să fii. Dar mi-a plăcut să fiu lider și cred că pot să duc o echipă cât mai sus. Așa să fie, pentru că mari sunt și așteptările de la această generație. Toată lumea a vorbit de schimbare, de faptul că tinerii vor schimba. Lumea în ultimul an s-a devalorizat puțin ideea de tânăr frumos și liber, aproape că ți-e frică să o mai folosești, pentru că ea a fost contaminată destul de ciudat și nu mai este una neutră. Deci provocarea pe generația voastră este și mai mare, iar voi sunteți deja consilieri, deci aveți niște pârghii, niște poziții și niște butoane.
poate face ceva un consilier sau trebuie mult să ai să voteze într-o echipă așa cum îi dictează șeful, primarul, președintele, ridici mâna și nu zici mânc pentru că e de rău, zbori. Iarăși am norocul de a face parte la Cristian dintr-o echipă unde lucrăm și colaborăm mai mult decât bine. Iar părerile noastre sunt ascultate și respectate ale fiecăruia dintre noi. Este drept că sunt la al treilea mandat de consilier local. Până mai acum, la al treilea mandat, am fost în opoziție. Nu a fost la fel de ușor. Dar deja lucrurile se mișcă și se mișcă dar altfel. În propria echipă ești ascultat dacă tu ești prâzlea, ești cel mai mic acolo. Tu ridici mâna, nu? Poți să-ți contrazici șeful, să spui stai că eu aș cam vrea altceva decât vrei mă tale. Este adevărat, la primul mandat aveam 24 de ani și mi se mai spunea taci copile. Sau taci copile, exact. Și ce spui când ți se spune taci copile? Că o fi auzit și eu nu-ți asta. Da, de multe ori auzim. Sau tu mai ai de mâncat parte, până te faci mare? De la tineret, dar asta nu înseamnă că trebuie tot timpul să ne ascundem sub un birou sau repede să fugim dacă un senior ne ceartă sau nu. Trebuie să ne spunem punctul de vedere, trebuie să ne susținem și părerea. Și să nu fiți obraznici. Să nu fim obraznici, să ne vedem lungul nasului, bineînțeles. Dar în a fi într-o echipă de consiliu local sau consiliu de țeană, asta nu înseamnă că trebuie să ne abținem și să nu ne spunem punctul de vedere. Măcar în spatele ușilor închise. Nu neapărat. Trebuie să avem puncte de vedere atât timp cât credem că lucrurile sunt de bun augur și au plus valoare. Deci nu trebuie să ne oprim numai la gândit. Că se uită urât unul. Nu neapărat. Dar se poate uita urât un coleg mai copt așa și pentru că ia uite ce vreau ăsta, să se ridice prea repede. Păi stai la rând acolo, nu? Mai așteaptă apă este la moară. Este drept, dar orice om venit din spate și care poate să aducă plus valoare pentru echipă, eu zic că este un plus și e binevenit oricât. Și dacă ai un șef tânăr, e și mai bine. Și a fost șansa ta. Revenind la pozițiile de consilier, spuneți că sigur ați avut proiecte și că ați reușit să le faceți. Hai să povestim un pic, uite, de ultima inițiativă a lui Ionuț Drăguț, este această petiție online, am povestit și noi ieri la știri. Dată fiind situația dezastroasă a drumului pe care ești nevoit să faci naveta, da. Sau nu numai naveta ta, cum s-a născut această petiție? Da, dacă de 7 ani de zile celor de la compania de drumul le dă dureri de cap modernizarea acestui drum Brașov-Pitești DN73, 9 de 4 ani de zile Râșnovului ne dă dureri de cap intrarea dinspre Brașov cu niște gropi infernale care duc la care întârzieri. Care sunt din ce în ce mai puține pentru că ele se tot unesc, nu, Devin? Da, se tot unesc. Sunt, exact cum se vede și în imagini, sunt niște adevărate cratere care întârzie absolut orice ce om care se deplasează atâta timp, atâta cât în scop de servici, familiar, poate și în weekend, dacă vreau să mă duc să mă plimb la Râșnov, să merg la cetate, să merg la dinozauri, nu da, prea îmi place să vreau mașina pe acolo. Din statistici, Râșnovul a găzduit peste 400.000 de turiști în 2016, care se lovesc de astfel de probleme. Branul, la rândul său, a avut peste 800.000 de turiști și nu mi se pare normal ca un drum național în 2017 să se afle într-o situație de genul. Da, turiști hotărâți dacă nu s-au descurajat. Sau au luat deja începutul aventurii, nu? Cred că n-am știut la ce s-au aventurat, dar nu este normal să-i menținem în această situație pe o lungă durată. E momentul ca lucrul ăsta să se ia sfârșit, trebuie să luăm măsuri și trebuie să mergem cât mai departe cu această petiție, pentru că reprezentăm niște oameni, de aceea ne-au ales, indiferent că am fost pe liste și nu votați unui nominal. Noi îi reprezentăm și trebuie să dar facem... Dar oamenii au girat lista, da? Au girat acea listă, iar noi trebuie să ne facem treaba, chiar dacă din funcția mea de consilier județean nu am o autoritate directă către CNADNR, cred totuși că putem ajuta oamenii să se facă auziți și să batem la toate ușile care cred că ni se vor deschide și fac apel către toate formațiunile politice să pună mâna la treabă și să rezolvăm această problemă. Ce înseamnă să punem mâna la treabă? Să facă ce? Trebuie să se grăbească aceste că lucruri. Că nu ieșiți la asfaltat, nu? Prima soluție pe care ei au adoptat-o până acum a fost plombarea drumului. În 2016 au fost între 2 și 3 acțiuni de plombare a acestui drum, care s-au dus nu neapărat de la îngheț sau sare, s-au dus inclusiv după ploi. Nu este normal să avem
prima soluție plumbare, după care, după o lună de zile, noi să ne confruntăm cu aceeași problemă. E timpul ca acest drum să fie refăcut cu un covor asfaltic de calitate, iar cei de la compania de drumuri, comisia de recepție, să-și facă treaba și să vină pe teren, pentru că nu este normal să fie recepționată o lucrare în condițiile în care am văzut chiar noi personal cum lucrările s-au făcut manual, la picior. Nu este normal. Totuși este, adică unde sat așa, pământ, este un drum național, este un drum național care este străbătut săptămânal de peste 15.000 de mașini și chiar nu este, nu e normal. Nu este normal deloc. Dar care sunt șansele reale de a fi luați în seamă? Șansele, ca să fim realiști, sunt undeva la 50% reușită, 50% eșec. Dar nu trebuie să băgăm asta în seamă și să spunem, vai, să vă sigur va fi un eșec. Nu. Trebuie cred să ne gândim că va fi o reușită. Că băieți, sigur că da, naivi, tot timpul lumea când aude de petiție zicea, o lună ne-a săturat. Nu devalorizați iarăși puțin, da, ideea. Trebuie să muncim în continuare, să credem în aceste acțiuni, pentru că noi, ca și cetățeni, plătim taxe. Chiar la intrare în Râșnov avem camerele care ne taxează. Dacă noi am ratat cu o zi să plătim rovinieta, nu ne ia banii pe loc, dar în schimb nimeni nu ne întreabă câte minute pe câte minute parcurgem acest drum, care într-o calitate bună a drumului îl face în 20 de minute, iar acum îl faci în o oră, o oră și... Și nu este normal. Drum care trece și prin Cristian. Da. Se întâmplă adesea la orele de aglomerație ca în Cristian să fie blocaje. Se fac coloane, în principal de la trecerea la nivel cu calea ferată, și iar în momentele respective... E calea ferată din petiție? Asta din, este calea ferată din petiție, da. Iar în momentul respectiv, coloana ajunge până în Cristian, iar în momentul respectiv Cristianul este practic blocat. Deci disconfortul este foarte, foarte mare și nu e doar disconfort, e chiar disfuncționalitate. Câte semnături s-au strâns așa și iată, iarăși, deci par halucinante aceste imagini. Da, ți-e greu să te gândești este dezamăgitor. Mai avem asemenea drumuri. Câte semnături ați reușit să strângeți? Cât până s-au alăturat? Sunt doar câteva zile? Până astăzi suntem la 1000 și un pic, peste 1000, ca să zic așa, cu puțin. Sperăm ca până săptămâna viitoare, nu știu, până la sfârșit, dar petiția oricum va continua inclusiv după depunerea fizică. Vreți la să arătați la că sunteți o forță. Pentru sau că suntem, este pentru că posibil, până la urmă afectați suntem foarte mulți. Este posibil să nu fim băgați în seamă de compania de drumuri, iar petiția va continua și vom încerca să batem la ușile tuturor ministerelor pentru a putea... Deci o luați în dinți sau o trimiteți online? Vom merge personal dacă este cazul și vom încerca să ducem această acțiune la bun sfârșit. Bun, voi ați dus aceasta sau ați început acest demers în online, mizând probabil pe vârsta voastră, pe cei de vârsta voastră să vi se alăture, pe cei care sunt în mediul online. Sunt sigură însă că cetățeni care ar semna o astfel de petiție ar fi foarte mulți în Cristian, în Râșnov, în Bran. Da, poate să completați această formulă. Ne-am gândit și la această soluție și de săptămâna viitoare, mai mult ca sigur, vom avea și oameni pe teren care vor strânge semnături, pentru că, în primul rând, e foarte greu pe online să gestionezi semnăturile, deoarece îți intri, îți completezi formularul, după ce ai semnat, confirmarea se face de pe mail. Iar momentan sunt sigur că sunt mai bine de 1000 de oameni care nu au confirmat pe mail și asta ne dăm seama după statistica site-ului, în care recomandările sunt peste 1900. Și atunci, automat, acele persoane au dat click pe petiția noastră și au și semnat-o. Și n-au finalizat. N-au finalizat-o pentru că informațiile nu sunt chiar atât de bine puse pe site. Dar vom face lucrul ăsta și pe teren, pentru că ne interesează cu adevărat să ducem... Copiii aia frumoși să meargă să strângă aceste semnături. Am avut discuții cu ei și vor ieși pe teren pentru a aduce. Sunt gata să susțină demersul semnat care... Ionuț Drăguț până la urmă. Este un proiect gândit pentru cetățeni și nu pentru o anumită persoană. Cu siguranță. Sunt mult mai mulți beneficiari, asta spuneam, fie că sunt doar turiști sau brașoveni care merg să petreacă niște ceasuri frumoase în weekend în zona voastră. Economia are de suferit din cauza acestui drum. Avem atâtea firme care străbat drumul. Firme importante, și exact. Și firme destul de importante, pentru că, cum spuneam, acest drum face legătura între Brașov și Pitești și sunt destule firme care
tranzitează acest drum. Ca să nu mai vorbim de siguranța cetățenilor, pentru că cu această situație a drumului tot timpul apar tamponări, tot timpul trebuie să treacă și ambulanța, pentru că are câte un pacient care trebuie să ajungă în un timp, da, cât mai scurt, iar tot timpul este întârziat de aceste cratere. Și nu mai vorbim de buzunarul lor, pentru că vă știți pe mașinile voastre ce înseamnă aceste drumuri. Da, asta o știm din proprie experiență. Inclusiv eu am trecut prin o astfel de experiență și nimeni nu te bagă în seamă când te duci cu o factură ca să vadă cât de mare a fost pentru o groapă. Bun, în jurăturile merg și către voi, pentru că până la urmă, fiind și politicieni și nu sunteți și certați, chit că nu e mingea la voi și nu hotărâți voi. Apar supărări și înjurături la adresa noastră, pentru că toată lumea te bagă în aceeași... Da, toată lumea te bagă la un loc cu toată lumea, pentru că nu... Voi, politicienii, până la urmă nu-i corect? Instituțiile nu sunt bine definite în opinia lor și indiferent cum ar fi, administrația locală devine că drumul național nu e făcut. Este total fals. Administrația locală încă de pe timpul domnului Adrian Veștea a făcut destul de multe demersuri și cereri către CNADNR pentru a rezolva această problemă. Aici vorbim de primăria Râșnov. De primăria Râșnov. A făcut destule adrese, nimeni nu ne bagă în seamă, noi ne confruntăm cu mai multe probleme, avem mai multe intersecții cu drumurile naționale, cu DN73A, unde ne luptăm de ani buni să facem un sens giratoriu, dar suntem blocați de această modernizare a drumului. Avem descărcarea DN-ului predeal Râșnov, un drum care suferă de alunecări de teren, la fel se lucrează numai cu plombări, foarte multe accidente pe zona respectivă și nimeni nu intervine și este aceeași problemă, drumurile naționale, nimeni nu ia măsuri. Este o problemă fără culoare politică, în fond și la urma urmei, deci aici susținerea colegilor de la, că tot vorbim de politicieni de la PSD, ar fi mai mult decât logică, de bun simț și imperios necesară. Vă așteptați să o aveți? Sunt sigur că vor răspunde pozitiv, pentru că inclusiv din Râșnov... Că dacă nu-i faceți de râs. Inclusiv din Râșnov și sipați, nu? Inclusiv din Râșnov sunt lideri locali, sunt aleși locali. Au semnat locali. Petiția pe românește, au susținut-o, nu, au share-uit-o pe Facebook. Nu am urmărit, vă spun sincer, nu am urmărit dacă au semnat sau nu colegii mei din PSD, dar sunt sigur că vom avea o discuție și ne vom pune la aceeași masă, pentru că, exact cum am spus și mai devreme, lumea ne-a ales și este obligația noastră să-i reprezentăm cât mai bine acolo și nu cred că vor refuza. Am înțeles, părinții lui Ionuț sunt mândri că Ionuț este consilier și politician. Da, sunt și nu sunt, toată lumea, na, părinții când vine tot juraturile... timpul, părinții tot timpul încearcă să te încurajeze, să spună acum dacă vrei sau, tu, mamă, fă! Sau ce ți-a trebuit, dar mă susțin pentru că am niște părinți foarte buni și sunt mândri de mine și iar eu la rândul meu la fel. Aha. Sper ca... Deci dacă vin în jurături, ei spun du-te mai departe, suntem cu tine. Mă încurajează și capul sus și trebuie mers înainte, nu trebuie să ne dezamăgim imediat. Alex, cum e la tine? Dacă la început al meu tată nu a privit deloc cu bun faptul că ce eu... cauți acolo? Exact. Ce-ți trebuie politică? Ține de școală? Politică la 18 ani, nu poți să faci altceva. Lucrurile s-au schimbat pe parcurs. Și asta înseamnă că Că ai ajuns consilier și au spus, hai că e bine. Nu de asta, pentru că până acum, până anul care tocmai a trecut, eram practic în opoziție, deci... Fără prea mari sporuri de a promova ceva în consiliu. Dar dacă am reușit să-i conving în primul rând pe ei, înseamnă că ceea ce am făcut totuși bine. Deci campania electorală a început din familie. Alexandru Crățu s-a făcut cunoscut prin Săculeții de Cristian, deci puțin în zona mai soft, așa în zona frumoasă, în zona de suflet, unde e mai ușor să legi punți, să unești suflete, să construiești. Deci ceva capital a venit de acolo. Este corect. Apoi... Săculeții au fost totuși în ultimii 2 ani de zile. Au existat proiecte de-a lungul timpului mult mai multe. Mai spectaculoase, media vorbim. Nu neapărat spectaculoase, dar au existat proiecte. Deci n-a stat degeaba spiridușul până atunci. Apoi prin festivalul de teatru, da? Deci, prin Cartfest, 3 ediții. Da, ceea ce... Anul acesta avem deja a 4-a ediție.
tot vorbeam despre drum. Cristianul este în momentul de față o zonă care, o localitate care este în primul rând tranzitată. Turiștii care merg spre Râșnov și spre Bran... Sperați voi să se oprească și la Cristian. Exact asta, asta încercăm să facem. Să dezvoltăm turismul cultural și să ne dezvoltăm și turistic pentru a avea ce să le oferim celor care trec prin localitatea noastră. Ce le oferiți? În momentul de față, tocmai de asta oferim evenimente și am creat acest eveniment care a crescut și, și crește frumos de la an. Care a pus cumva un stăguleț pe Cristian sau în Cristian, pe o hartă culturală a Brașovului. Corect, asta ne-am și dorit. Odată să dezvoltăm armonios o comunitate, și anume cea din care provenim, după care să așezăm Cristianul pe harta culturală a României, și el deja este un festival internațional, deci tindem să ieșim chiar și în afara... Stăgulețul, cum spuneam. Exact. Da. Oamenii vor ști de Cristian în felul acesta. Corect, după care încercăm să ne dezvoltăm și turistic. După aceea avem și alte proiecte în Cristian care sunt încă în fază de idee pe care încercăm să le implementăm. Suntem doar la 6-7 luni de când am preluat evenimente mandatul. Și pornind de la această idee de teatru, de teatru întâi la Căminul Cultural, exact. Da, cum spun oamenii, sau Casa de Cultură, nu știu care mai este termenul folosit, s-a născut proiectul de teatru în școli. Teatru în școli, nu în formula în care este și astăzi, în sensul că din când în când părinții mai pun mâna de la mână sau se găsesc diferite alte formule să vină o trupă și să țină un spectacol, ci finanțarea acestei exact. Prezențe în toate școlile noastre. Eu fac parte la Cristian și din Consiliul de Administrație al școlii și organizând evenimentul cel cultural, fiind implicat și acolo în ceea ce privește educația din localitate, așa a venit ideea aceasta de a încerca să aducem câte un spectacol de teatru în fiecare școală din țară. La Cristian poate se poate, o comunitate mai prosperă, primăria este invidiată de foarte multe altele, nu știu dacă sunteți primii sau sunteți pe locul 2, nu știu dacă Ghimbavu e în fața voastră, deci dar mai ușor. Ghimbavu e deja oraș. Da, exact. Nu știu cum vine cifra aia pe cap de locuitori. Sunt niște indicatori acolo că primarii când vin spun că ei sunt primii, fiecare în parte. E în regulă la Cristian. Cum ar putea fi însă formula asta generalizată, extinsă, tot cu o petiție sau care ar fi pașii? Că tot cu PSD la guvernare și cu PSD la deconcentrate pornește proiectul. Dar totuși avem, exact în momentul acesta, avem un ministru al tineretului și sportului care este totuși din Brașov. Mie îmi place să cred că în primul rând suntem oameni și abia apoi suntem politicieni. Deci vă așteptați de la domnul Dunca să vă deschidă niște uși? Este totuși un proiect care vizează atât tinerii cât și artiștii. Și nu poate să nu fie deschis și prietenos cu ar trebui să fie îmbrățișat această categorie de viitori votanți. Cine va bifa punctele însă? Că aici ai problema, de fapt, pentru că la nivel de bun simț, eu nu cred că nu, că ar spune nu. Dacă te gândești cine taie panglica, cine contorizează, deja lucrurile se schimbă. Ideea ne aparține, dar este drept. Avem datoria de a scrie acest proiect. În momentul de față, noi am dezbătut-o doar în cadrul organizației de tineret. Păi ar putea fi furată care... dacă vorbiți prea repede de ea. Atenție! Până la urmă, nu e rău dacă se face. Exact. Cred că n-ai simțit un foarte mare regret. Deloc. Mai ai și alte idei. Sunt idei și sunt idei multe. Important e să facem totuși ceva pentru oameni. Nu este atât de important într-un final cine câștigă punctele electorale. Da, este ba și este, acesta. Băieți. Bun. Și pentru că am ajuns la finalul emisiunii și pentru că atât de frumos sunteți astăzi umăr la umăr și prieteni și colegi, cum vă vedeți în viitor tot așa? Că viața îți oferă multe. Apropo de teatru, lumea toată e o scenă. Este într-adevăr o scenă. Sau o piesă. Este final neașteptat, cu lovituri de teatru. De noi la cei de la tineret. Dar eu zic că și pe viitor vom forma o echipă. Cred că voi ajunge sau voi prinde zilele în acest partid. Sigur că voi, zile frumoase și fericite. Zile frumoase și fericite în care o să-mi susțin colegul și restul colegilor de altfel pentru noi obiective și cred că le putem duce împreună la bun sfârșit și
exact cum este și acum, cu armonie. Cu armonie, Alex? Dacă tot discutam despre campania electorală, care a fost mai grea sau mai puțin grea, eu cred că această campanie electorală care tocmai a trecut a avut și rolul de a suda o echipă frumoasă în cadrul organizației de tineret, de a crea un nucleu, iar pe lângă acest nucleu ne putem dezvolta și putem crește. Să creșteți, câștigați primăria la Râșnov? Sigur, trebuie. Avem o echipă bună. O păstrați, adică, la liberali. Suntem siguri că suntem pregătiți pentru... S-au pierdut niște orașe anul acesta, deci cred că Râșnov are de apărat o redută. Este drept că s-au pierdut, pentru că tot timpul apar și schimbări. Săcele, este rupea. Normal, dar am convingerea că la Râșnov vom face treabă bună în continuare. Avem proiecte destul de mărețe în derulare, nu cred că ar trebui să ne facem griji, avem o echipă tânără, avem o echipă unită și asta nu e de un an, e de foarte mulți ani, încă de prin 2004. De vreo trei mandate, nu? Trei cam așa durează domnul... această glorie liberală alături de colegi. Da, că da, Cristianul tocmai ce a fost câștigat, așa că dacă am mai pierdut câteva localități... Cristianul care nu era liberal, exact. Deci aveam un Brașov cu de dreapta, un Râșnov de dreapta și la mijloc Cristianul și iată că ați schimbat, ați răsturnat lucrurile. Mulțumesc, băieți, deci... tineri, liberi, liberali, umăr la umăr, păstrăm această emisiune pentru că minunată prietenie am promovat noi de-a lungul prietenii politice de-a lungul timpului, care s-au transformat în rivalități, am văzut topindu-se rivalități care au devenit prietenii, deci viața toată e o scenă. Ionuț Drăguțu, președinte TNL Brașov, consilier județean PNL, umăr la umăr cu Alexandru Rareș Crețu, președinte executiv al Tineretului Național Liberal, consilier la Cristian, astăzi mei în această seară la Mix TV și la Mix Actual, Onelia Pescaru. Sunt o seară excelentă tuturor!